Hello! Azi vom prezenta simularea alchene și alchine de pe platforma noastră. Prima întrebare. Este adevărat despre substanța carbon 3 hidrogen 6? Răspunsul corect este A. Prezintă o dublă legătură. Am atașat formula structurală a substanței. Aceasta este propena cu 3 atomi de carbon, o catenă liniară și o dublă legătură ce are o lungime de 1,33 Armstrong. Legătura dublă. Răspunsul corect este B. Este formată dintr-o legătură de tip sigma și o legătură de tip pi. Am atașat o imagine cu planurile legăturilor sigma și pi și o explicație pentru fiecare răspuns care este greșit. Despre legătura de tip pi este adevărat. Răspunsul corect este B. Participă la formarea moleculelor de alchene și alchine. Astfel, în alchene, alături de o legătură sigma va forma legătura dublă, iar în alchine, alături de o legătură sigma și încă o legătură pi, vor forma o legătură triplă. Este adevărat despre 2-metilpropena. Răspunsul corect este D. Este izomer de catenă cu 1-butena. Am pus formulele structurale ale celor două substanțe. Astfel putem vedea cum 1-butena are o catenă liniară, iar 2-metilpropena sau izobutena are o catenă ramificată. Sunt adevărate următoarele. Răspunsul corect este D. Propena se găsește în stare gazoasă. Astfel, primii termeni de la C2 la C4, incluzând etena, propena și butena, se găsesc în stare gazoasă. Restul alchenelor până la C18 sunt lichide, inclusiv 1-pentena, astfel putem vedea de ce răspunsul C este greșit, pentru că 1-pentena nu face parte din seria alchenelor gazoase, ci din seria alchenelor lichide. Este o afirmație falsă. Răspunsul corect este B. Alchenele au densități mai mici decât alcanii corespunzători. Alchenele au densități mai mari decât alcanii corespunzători. Acestea, etena, sunt insolubile în apă și solubile în substanțe organice, precum benzenul și cloroformul. Despre legătura triplă din structura alchinelor este adevărat. Răspunsurile corecte sunt B și C. Astfel, răspunsul B. Lungimea legăturii triple este de 1,204 Armstrong. Răspunsul C. Planurile în care se găsesc cele două legături pi sunt perpendiculare între ele, cât și pe planul legăturii sigma. Putem vizualiza cum cele două planuri pi sunt perpendiculare între ele, dar și pe planul legăturii sigma. Unghiul format de un atom de carbon implicat într-o triplă legătură formează două legături coplanare ce delimitează un unghi egal cu 180 de grade. Prin hidrogenarea totală a acetilenei se obține. Răspunsul corect este D, etan, deoarece hidrogenarea parțială a acetilenei conduce la etenă, iar hidrogenarea totală conduce la etan. Formula generală a alchinelor este. Răspunsul corect este C, carbon N, hidrogen 2N-2. Polistirenul. Toate variantele sunt corecte, deci luăm în considerare răspunsul E. Astfel, polistirenul este un polimer, are proprietăți dielectrice bune, este stabil la acțiunea anumitor agenți chimici și D. Se utilizează la obținerea polistirenului expandat. Toate acestea sunt corecte. Sunt polimeri obținuți folosind ca materie primă alchenele. Totodată, toate variantele sunt corecte, astfel A. Policlorură de vinil, B. Polipropenă, C. Polietenă și D. Polistiren sunt polimeri obținuți folosind ca materie. Despre acetilurile metalelor alcaline și alcalino-pământoase este falsă următoarea afirmație. Răspunsul corect este A. Sunt puternic explozive în mediu uscat. Cele puternic explozive în mediu uscat sunt acetilurile metalelor tranziționale, nu metalelor alcaline și alcalino-pământoase.
În urma reacției de clorurare în poziție alilică a propenei se obține. Răspunsurile corecte sunt A și C, deci luăm în considerare răspunsul E. Astfel, clorură de alil și 1-clor-2-propena, care sunt aceeași substanță, doar că diferă denumirea. Am atașat reacția de clorurare în poziție alilică a propenei. Prin adiția bromului la acetilenă se poate obține. Ambele variante A și B sunt corecte. Astfel, se poate obține 1,2-dihalogenoetena, o halogenare parțială a acetilenei și în final 1,1,2,2-tetrahalogenoetan, produsul final de halogenare. Este fals despre teflon. Răspunsul corect este B, este inflamabil. Teflonul nu este inflamabil. Un volum de 67,2 litri de etenă, volum măsurat în condiții normale de temperatură și presiune, este supus arderii. Din reacție se obține. Răspunsul corect este C, 108 grame de apă. Am atașat datele problemei. Volumul de etenă este dat în problemă 67,2 litri. Volumul molar 22,4 litri pe mol. Pentru rezolvarea acestei probleme se ia în considerare, se scrie ecuația de ardere a etenei și se așează pe ecuație datele problemei, cum am făcut mai jos. Știind volumul de etenă și volumul molar, alcătuim o ecuație de unde vom afla X grame de apă, am pus pe ecuație sub formula apei, și Y moli de dioxid de carbon. Astfel, cum am format ecuația, X va fi egal cu 67,2 ori coeficientul de la dioxid de carbon 2 supra 22,4 și am aflat cei 6 mol de dioxid de carbon și X grame de apă, 108 grame în final, 67,2 ori 2 ori 18 masa molară a apei supra 22,4 și obținem răspunsul corect C. Se polimerizează 10 kg de clorură de vinil. Știind că reacția decurge cu un randament de 50%, masa de polimer obținută este. Varianta corectă este E, unde cele două variante A și B sunt adevărate. Astfel, 5.000 de grame și 5 kg de polimer obținut. Datele problemei. Masa de clorură de vinil este de 10 kg, randamentul reacției este de 50%. Pentru a rezolva problema, scriem ecuația de polimerizare a clorurii de vinil și adăugăm datele problemei pe ecuație. Pentru a afla masa de polimer, se poate considera că masa de monomer ce reacționează este masa de polimer obținută. Așadar, vom folosi formula randamentului pentru a afla masa clorurii de vinil, astfel ajungem la masa policlorurii de vinil. După cum am zis, randamentul este 50%, formula randamentului este cantitate consumată supra cantitate totală adăugată în reacție ori 100. Randamentul este egal cu X cantitate consumată, pe care nu o cunoaștem, ori 100 pe 10 kg masa clorurii de vinil, egal cu 50%. Astfel, scoatem X din ecuație și vom obține 10 ori 50 pe 100, 500 pe 100, 5 kg de monomer, care este aceeași masă cu masa polimerului obținut, deci masa polimerului este de 5 kg. Din reacția 182,5 grame de acid clorhidric cu acetilenă obținem. Varianta E este corectă, variantele C și D sunt adevărate, 312,5 grame de clorură de vinil și 5 moli de cloroetenă, care sunt una și aceeași substanță, doar că transformate în grame și moli. Datele problemei. Masa de acid clorhidric care reacționează este 108. Pentru a rezolva problema, scriem ecuația de adiție a acidului clorhidric la acetilenă și adăugăm pe reacție datele știute,
Asta după ce am calculat și masele moleculare ale acidului clorhidric și clorului de vinil, pentru că vom avea nevoie de ele pe ecuație. Notăm cu X masa necunoscută și ulterior împărțind la masa moleculară aflăm numărul de moli obținuți. Astfel, am scris ecuația reacției, acetilenă și acid clorhidric vor forma clorură de vinil sau cloroetena. Am scris masa acidului clorhidric adăugat în reacție 182,5 grame, am calculat masa molară a acidului clorhidric și am obținut 36,5 grame pe mol. La fel, masa molară a clorurii de vinil am calculat și am obținut la 62,5 grame pe mol. Astfel, punând pe ecuație fiecare masă știută, vom afla X, masa clorurii de vinil obținută. 182,5 grame de acid clorhidric adăugat în reacție, înmulțit cu masa moleculară a clorurii de vinil, totul împărțit la masa moleculară a acidului clorhidric și vom obține 312,5 grame clorură de vinil, care împărțită la masa moleculară a clorurii de vinil, vom obține 5 mol de cloroetenă. Hidrogenarea parțială a acetilenei, răspunsurile corecte sunt A și B, conduce la formarea etenei și B, are loc în prezența paladiului depus pe un suport otrăvit de săruri de plumb. Avem reacția mai jos. Legătura pi. Răspunsurile corecte sunt împreună cu o legătură sigma formează o legătură dublă și este mai slabă decât legătura sigma. Ambele sunt adevărate. Despre izomeria geometrică este adevărat. O alchenă cu doi substituenți diferiți la fiecare dintre cei doi atomi de carbon implicate în dublă legătură prezintă izomerie geometrică. Pentru a avea izomerie geometrică, o alchenă trebuie să aibă cei doi atomi de carbon implicați în dublă legătură cu câte doi substituenți diferiți și vom avea cis și trans alchene. Și celălalt răspuns corect, 2-butena prezintă doi izomeri geometrici. Am atașat cei doi izomeri geometrici ai 2-butenei, cis 2-butenă și trans 2-butenă. Cât despre răspunsul 2, 1-butena, nu prezintă izomeri geometrici pentru că carbonul 1 are doi substituenți identici, adică atomi de hidrogen. 2-butena. Răspunsurile corecte sunt toate. Este izomer de poziție cu 1-butena, având dubla legătură pe poziția 2, iar 1-butena dubla legătură pe poziția 1. Prezintă doi izomeri geometrici, cis și trans, are formula moleculară carbon 4, hidrogen 8 și este izomer de funcțiune cu ciclobutanul. Formula ciclobutanului este reprezentată în ultima figură. Este o hidrocarbură ciclică. Legătura triplă este formată din o legătură sigma și două legături pi. Despre acetilenă este adevărat. Primele trei răspunsuri sunt corecte. 1. Este gaz. 2. Este parțial solubilă în apă. Și 3. Prezintă o triplă legătură. 4. Nu este corectă. Avem și formula. Nu prezintă o catenă ciclică, prezintă catenă liniară. Acetilena se poate obține prin. Răspunsurile corecte sunt printr-o reacție exotermă și prin reacția carburii de calciu cu apă. Reacția carburii de calciu cu apă, pe care o vedem mai jos, este o reacție puternic exotermă. Reacția de hidrogenare a alchinelor. Primele trei răspunsuri sunt corecte, poate fi totală, poate fi parțială și folosesc catalizatori. Astfel,
Din reacția de hidrogenare parțială vom obține alchena corespunzătoare, iar din reacția de hidrogenare totală vom obține alcanul corespunzător. Participă la reacții de adiție ale alchinelor. Toate răspunsurile sunt corecte, astfel hidracizii, apa, hidrogenul și bromul se pot adiționa la alchine. Din reacția de adiție a acidului clorhidric la acetilenă se obține. Răspunsurile corecte sunt 1 și 3, cloroetena și clorura de vinil. Avem reacția. Cloroetena este același lucru cu clorura de vinil, sunt doar două denumiri distincte pentru aceeași substanță, care se obține în urma adiției acidului clorhidric la acetilenă. Valorile temperaturilor de topire și de fierbere ale alchinelor sunt, răspunsul corect este 4, puțin mai mari decât ale alkenilor și alcanilor corespunzători. Reacția acetilurii monosodice cu sodiul metalic, răspunsurile corecte sunt 2 și 4, are loc la temperatura de 220 de grade Celsius și din reacție se obține acetilură disodică, după cum observăm în reacție de mai jos. Sunt compuși cu importanță practică, produși în urma unor reacții ale acetilenei. Acrilonitril, clorură de vinil, acetat de vinil și cloropren. Am pus o schemă cu substanțe derivate din acetilenă care vor duce la anumiți compuși cu utilitate practică. Acetilura de diargint, răspunsurile corecte sunt 2 și 4, se obține din acetilenă și este un precipitat alb gălbui. Avem reacția cu reactivul Tollens și obținerea de precipitat alb gălbui. Acetilura de dicupru, răspunsurile corecte sunt: este un precipitat roșu-brun și în mediul uscat și la lovire este puternic exploziv. Acetilura de dicupru este un precipitat roșu-brun obținut din acetilenă și clorură de diaminocupru. Acetilurile metalelor tranziționale sunt stabile față de apă, dar în mediul uscat și la lovire devin explozive. Polipropena, răspunsurile corecte sunt 1, 2 și 3, poate fi trasă în fire, este asemănătoare polietenei și 3 din polipropenă se pot obține folii, cutii și seringi. Reacția cu Cerov este adiția apei la acetilenă, are loc în prezența sulfatului de mercur, necesită acid sulfuric în reacție. 4 nu este corectă pentru că nu este reacția adiției de apă la etenă, ci reacția adiției de apă la acetilenă, după cum putem vedea. Despre reacția cu Cerov este adevărat. Răspunsurile corecte sunt 2 și 4, se obține inițial un enol instabil și cuprinde o reacție de izomerizare. Pentru a se stabiliza, enolul trece în etanal. Acetilurile metalelor alcaline, răspunsul corect este 4, sunt compuși ionici. Carbidul se folosește la obținerea acetilenei, este acetilură de calciu, se obține la temperaturi de 150 de grade Celsius. După cum putem vedea, reacția acetilenei cu calciu la 150 de grade Celsius obținem carbid sau acetilură de calciu și hidrogen. Reacție de halogenare în poziție alilică, răspunsurile corecte sunt 1, 2 și 3. Are loc la temperaturi ridicate, se formează un compus monohalogenat nesaturat, este o reacție de substituție. Nu se formează un compus. Vă mulțumim mult pentru atenția acordată și sperăm că v-am ajutat să înțelegeți mai bine materia și rezolvările. Dacă aveți sugestii, nu ezitați să ne contactați și vă așteptăm în cadrul următoarelor simulări.